Salutare la toți! Astăzi fac ceva foarte special. Astăzi vedem ce se întâmplă dacă mănânci un telefon sau ce se întâmplă în copul tău. O să vedem pe clipul ăsta ce se întâmplă, o să vă explic ce conține telefonul și ce o să fie. Și să nu mai stăm pe cabă și să nu mai facem atâta, hai să începem, să apăsați pe butonul de like și de subscribe și să dăm drumul. Ok. Ok. Te ne vezi pe un loc. Ok. Se vine să mă știți și așa ajunge chestia. Eu vă dau un sfat. Să nu faceți asta niciodată voi. Dacă v-ați pe un joc, să nu vă faceți asta, să mâncați telefonul, nu să băgați în gură, deloc. Vedeți ce se întâmplă aici pe video meu. Vedeți acum. Ok, se făcează, ok. Ce fac dinții. A doua oră să nu faceți asta. Începe să te doară gura. Și din greșeală înghiți telefonul. Începe nu știu ce asta. Începe să tusești cu sânge. Telefonul, știți că telefonul nu poate să fie degeat. Cum să fie? Că telefonul e foarte rezistent și conține foarte mult metal. Sau la iPhone-ul. Dacă mănânci un telefon, nu se degeră și poate să rămâne acolo. Singura cale să te duci este să te duci la spital. De când înghicești telefonul, trebuie să te duci la partea la spital să nu se întâmple ceva cu tine. Dacă se întâmplă asta. Trebuie să dăm la drum. Da? Ai dureri de bută. Desigur că și ai dureri de bută. Dacă nu ai grijă, da. V-am spus. Trebuie, dacă aveți dureri de bută și vă doare buta, dacă înghițiți un telefon sau vă doare așa buta, duceți-vă la spital sau luați o pastilă de camare să nu vă doară buta. Hai de bun. Și ce v-am zis eu, telefonul e prea mare și nu poate să iasă. Că dacă putea să iasă, ia bine, dar deloc nu poate să iasă din stomac. Așa se întâmplă mereu cu copul nostru, când este o mică chestie care e problemă. Și hai să vedem. Se vine să comiți chestii de la telefon. Nu se digeră. Ai de care. V-am spus, duceți-vă la spital dacă aveți asta cu telefonul. Că vă duceți să faceți operație, să nu vă speriați, că mai bine faceți operație decât să vă duceți, să nu mai fiți pe lume. Mai bine să scoateți telefonul de acolo cât așa. Și apare ăsta unde, da, se vede să te duci la spital.
Și dacă nu vă duceți până la spital în 3 zile sau mai mult, puteți să faceți ceva grav. Vedeți? Se operează doctorul. Hai, doamne. Și asta așa. Și așa. Acum trecem la următorul episod care o să fie ceva mai staniu pentru părinți. Asta vreau să spun. Că vedem ce fac părinții încă copiii lor. Mai mult adulții, băbații mai mult. Și hai să vedem. Ce să... Sau... Scuzați-mă, eu nu știu pe bine. Îi face cineva. Ok. Ani. 10 ani a trecut. 55. 65. Ce că... Ok. Se vine așa, nu știu ce. Te duci cu ea un nou film. Te duci ca un de-asta gimnastică, de ce spui așa? Dacă vedeți că nu zic nimic, nu-i vina mea, că nu știu pe bine să citesc. Citesc mai greu, dar nu vreau să ajungi așa ceva de data mine, dar nu vreau să reușesc. Ne uităm de la ele. Tumbă-te. Vedem oameni care se recostesc pe lucruri. De ce? What the hell? 3.000 de oameni știe asta. De ce? Ok, cam ciudat. Asta e cam ciudat. Ok. Da, știu asta, că se nasc de peți. Sau se peți. Ok, bine. Ketchup, să văd. 1 milion de oameni? Ce știe asta? 2 milioane de oameni știe că da, știu și eu asta că așa. Da, 5 milioane știe că oamenii s-a descostat că este câini. Asta e ce-am ciudat. Da, furia de dragoste. Ok, așa. Asta a fost episodul de astăzi. Dacă mai aveți episoade de ăștia, să scrieți în comentarii și dacă mai aveți episoade de ăștia, să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Dacă vreți să mă fac, să strângem acolo 105 like-uri pentru următorul episod, dacă vreți. Dacă vreți, facem următorul episod și ne vedem mai târziu.